Salutare grăurașilor și bine v-am găsit la un nou video. La un nou video foarte șmecher. Și astăzi ne vom juca stai că se dau așa bebelușul în galben. Așa. The Baby in Yellow. Chapter select, nu știu ce Nu, că urăți. nu poți. Trebuie să Ce-ar din joci asta? unul obligatoriu. Nu, așa. De ce? Din câte știu eu, făcea bebelușul în galben, nu în galben, îl făcea în costum de albină din așa, nu știu. Press here, start. Stai, crouch. De secret collectibles, ia. Vizitor. Misteri. Ei, nu contează. Ia uite, mâț. Neața, bună dimineața. Ce mă? Ia. Pune-mă încolo. Pune-l, mă. Cum îl arunci? Click dreapta? Nu. Du-te dracu, eu. Hopa! Hai și baia. Mhm. Ești prost. Nu. Bă, cum? Gura scată. Beberul stâmpit. Hai, bă, stai la că în wc bă, că am nevoie. Na. Da, prost, mă. Te faci prostei? Prostea. Oi. Bagă-l, mă, capul în WC-ul și ăla. Dar cum bagi, ei? Cum? Dă privirea încoală. Și ia. Căcat. Stai. Ia dacă las mai așa. Așa! Și... Iată-mă! Iol! Uite, încă un sort din ăsta. Big Head Mode Unlocked. Adică îi faci capul bebelușului mare. Băi, nu mă! Trebuie să duci să-i dai Get Bottle from Freeze, nu-ți Da, scrie bă, acolo. da, uite. După ce-i dau lapte, o să-i cași pe el, pun pariu. Aici cred că e ceva, sigur. Ia bagă-l în cuptor. Ia, mă. Cum era control, nu? Lasă-l Da, și bebeluș urât. Fără așa, haha, ce dracu-i fac? Wow, what the fuck? Ia, ți-ai fericit acum. Dar și prostul e la genunchi, a? Te-a scăpat. O făcut bubu. Te-a scăpat mă în cap când ai fost mare, nu? Ia uite, dracu. Wow! Iată, mă, stai. Wow! Hai să ne jucăm darts. Hai să ne jucăm darts, ia. Cum dracu am spus? Nu, mă, trebuie să te duci la copil. Nu arunci, mă, pâinea! A, iată. Așa. Bravo, ești deștept. Dă-i și cu ou în el. Ouă. Ia un ou. Te dracu prost, iau. Headshot. Hai, bagă și mănâncă că nu-ți dau ouă degeaba. Ia, în mână. Cealaltă mână. Închișor. Mai dăm una și gata. Get bottle from fridge. Give bottle to baby. Iată, O, lasă-o căcat. mă, să mânca cu... puturos ăsta este Baxti spăl. Ai spart o cană, mă, prostule. Nu, farfurile le arunci. Ai, da, să crezi tu, Gata, am făcut treabă. Nu, asta nu pot sparge. Ai, nu pot. Nu pot. Cine zice? Eu.
Ia, mai sunt Bagă-l drăgăi. mă în coșul de Și basket. asta, mă. Aici când trebuie să iei toate sufletele, mă. Nu, 10. Păi da, deja avem 20 și mai trebuie 10 suflete. Hai să te băgăm în wc că ești un copil foarte răpănos și prost. Cucu caca, prostia! Cucu caca! Așa, mă. Iau, mă, stă perfect. Gata, și dăm flash să-l spălăm. Iau! Tot ești un puturos și un căcășos ca tot timpul. Trebuie să-l pui la changing table, așa. Ăsta e nepi, mă. Aha. Pampersei sau... Căcăciosule! Iată-l. Și cauți acolo. Și cauți. Take baby to bed. Tu-ți gura, mătii, fă tu așa îmi faci mecherie. Fă-te-o pe... Oi, taci de gură! Hopa! Uite. Băi, eu fac și vreau cu tine, ai înțeles? Ai înțeles? Dacă măta te-o lăsat aici, eu te bat, te rup, ai înțeles? Prostia, iau. Nu-i mic aici, mă, nu poți deschide. Le-au pus așa de decorațiune. Aici. Oleu, am închis ușa. Uite dacă ești prost. Încă 4. Nu mă trebuie să cauți, prostule. Păi de, dar nu. Ca, băi. Trebuie să găsești mâță, mă. Am văzut, știam că era una la bucătărie. Nu-i mic. Cooking for... For baby devil din ăstea. Cooking for nepis. Nepis. Parcă l-am dulapul și ăla. Iau. Ce rane, ta drept în gure, tâmpitule. Bagă-l în coșul de basket. Ce, mă? Bagă-l în coșul de basket. Iau, stai. Ești fericit, hă? Te drept cu prostul. Iau. Ia fă 10, fă 10. Nu, trebuie să-l arunci neapărat. Bă, i-am făcut și buba după cap, păi. Hai, încă 6. Craci. Știi să așa nu ai tăpit, ai făcut gura, mă, te dra. Și de ce poartă mănuș? Pentru că e bebel, prostule. Da și când Poate eram, e iarna. băi, când eram eu, băi, mama mă arunca în zăpadă și mă găsea la grădiniță. Mergeam pe jos. Shut the fuck up, că nu așa se întâmpla. Taci, fă. Faci tu impresii la... Taci din gură. Bine. Tu-ți gura, mă, te dai. Dacă ești prost, Păi dacă eu e- ce să fac? Păi dacă ești prost. Faci în gura mătii. Încă 3. Hai, încă 2. Uite că și eu soră pe nostru prost eu. Ia mă fute în gură! Mă fute în gură! Bă, băieți, să știți că Acușa, Ia să-i Se- ia, dă din mai în depărtare. săracă, deci Acușa o să-mi scoată banul pe Roblox. A, da, și uite, fix aici vă recomand un video foarte bun să vă uitați la el. Vă va schimba viața, să știți. Care, ăla cum mi-am luat bani pe Roblox? Nu. Cum pun eu carduri și pun fix la timpul ăsta. Uite, cred că o să apară cam acum. N-ai văzut, mă, că ți-a dat foarte ficii, prost. Da. E Gata. supărat. Bagă la som, mă, că nu Lași. mai poate. Ce, acum vrei să faci 20? Și nu intri în coș. Intră în coș. A, da, să te fac cu vesel. Ia dă-l mașina de spălat. Intră în camera asta și bagă-l în mașină. Ce dracu scot? Îți Mergi. zic eu dacă vrei sau vrei să cauți tu. Nu, caut eu. Ok, bagă-l în mașina de spălat și între timp caută. Iată, mă. Ren. Controller. Iau. Așa te Spălăm spălăm, copilul. răpănosule, eu! Vrom! Așa.
Și ochiulițe. Ia, bagă-l la... Nani. Și urâte. Dracu, să prost. Hai, noapte bună. Nu! Find a storybook and sit down. Bă, masă, prost, uite, mai e un spirit din ăla. Bă, prostul dracu! Așa. Da! Dar acum dă la cartea și The Prince and the Cat. Stai. Cat storybook, bă, prostule. Sit down and read, prostule. Vrei să fii atent la poveste sau nu? Odată o fomătă și după aia am găsit-o, am făcut-o și după aia m-a părăsit. Noapte bună, pura de... Așa... Live... Dar nu trebuie să strâng becul? Unde dracu strângi becul aici? Bă, vrei să-ți arăt eu? Vrei să-ți arăt eu? Ia what the f... De ce ai cumpărat? Era un bebel să te joci cu el. De așa să-ți dau jucărele, te joci. Dar cum dai mai pe aruncatele? Nu poți. Nu pot numai... Trebuie să-mi iau cumva văd. King Peace. Așa se crede, bă, copilul ăsta. Unde era, mă, așa? Trebuie să fie ceva, o tablă de șah. Sau ceva de gen. Nu e nicio tablă de șah. Mașă, trebuie să găsim un secret. Nu fi spus aici. Ia, dacă băgăm în vazul ăsta. Ia. Dus. Căcat. Hai, nu poți băga! Căcatul, mă. Hai să... Vrei să-ți arăt, mă, unde... Vrei să-ți arăt, mă, cum ajungi în pod? Nu. Nu? Dar ori unde e lumina? Nu e lumină. Ah, nu, close the door. Wait for parents, watch TV on the sofa. Nu mai poți intra. Prostule. Ia uite-te în spatele tău. Nu, mai. Mai. Bă, prostul dracu. Așa, uite, vezi că e o carte. Sau de chi... Oh! Și pentru pod, prostule. Wow! Și acum urcă-te. What of? What the fuck? Cine? Ha? Bună dimineața, neața. Nu pot să mă arunc. Nu, trebuie să te duci la măță. Ăstea-s de câine, mă. Da. The Black Cat Approaches. What the fuck? Ce? Și-a dispărut de pe tablou. Sun. Te mai joci odată de Bibiniero când vine update-ul de la măță? N-ai înțeles? Așa. Cred că trebuie o șurubență, un screwdriver să deschidă alea. Ce alea, mă? Climb ladder. A, așa cobori în jos pe scări, cum să nu? Gata, du-te la canapea și așteaptă părinții copilului. Nu, că... loc. Trebuie să fie ceva pe undeva. Jocul ăsta îmi pare că e plin de secrete. Da, așa, da. Poți să mă ascund aici? Nu știu, poți? Ia! Not-so bun. Oh my god! Aici nu poți. Oh my god. Ce ai, mă? Pick up ladder. Ai, polonic. Wow, Ilona, învățăm cuvinte în engleză, mă. Dar eu știam. Am învățat la școală. Uite, ești invizibil. Ești un vampir, ei. Ești vampir. Oh my god. Ia du-te și te cacă. Ia, până mă. Oare te poți căca? Nu, că eu nu mănânc. Pur și simplu, eu trăiesc pe o dietă de aer. What? Mai trebuie încă 7.
Da, pe alea le găsești în chapter 2. Ok. A, bă, nu trebuie să mai găsești unul aici, cred. Ce asta, mă? E un bec, o ceva. Dracu știe. Așa, du-te mă la canapea, prostule. La canampea. La canapea. Ia, mă. Și auzăm cum bocește dracosul. Stai, treaz! Băi, prăpăditule, haladitule. Nu, dacă rupe aia te omor, te ucid, vă jur. Ai, încuietoare. Bună dimineața, neața. Neața? Take baby to bed, prost. Bună dimineața, neața. Ia, dă cu șută în cur. Mihnea, fă să te lingă. Fă-l Fă-l mă să te lingă în cur. Cum? Stai alea, hai să-l facem fericit. Bagă-l mă mașina de spălat. Nu, ai că ochii surâți și mi-e frică. Bună dimineața. Mor cu tot cu bebelușul. Mor cu tot cu bebelușul. Ia. Ia, poate posedă săracul. Îi posedă. Ce copii după? Nic. Absolut nimic. Bun, dăm control. Nu, că risipim timp. Degeaba aș vrei să fac un video de o oră. Nu. Cine naiba să uită? Și... Bă, te-ai aruncat ploși. Bă, răbălozule! Pudă corect, plași mă, trebuie să pui, stai că zic eu. Mihnea, ia întoarce-te. Trebuie să pui din alea. Păi... Tu-ți gura, mă, tisto. Păi, răpănosule. Măța. Gura, mătii. Păi măța, normal că trebuia să pui măța, că doar ai citit povestea cu măța. De dracu ar mai fi un suflet de ăla. Știu, trebuie să cauți. La baie ai căutat? Parcă ai găsit. Ai găsit aici. Bă, în cameră la copil ai găsit? Da. După cuburile alea. Da. Oh, what the fuck? Wow, bună dimineața. Nu e aici nici o măță. Cuiet, să ce asta? Nu pot să fur. Nu fura mă la oameni. Prostea. For și eu am colecat tot omul. Ăsta se deschide la chapter 2 când îl termin pe ăsta. Prostule. Du-te mă înapoi și caută mâța. Hai, unde ar fi? Deci eu trebuie să sunt în apartament, îi prăpădin eu. Ia te pune. Bă. Deci Așa parcă ai găsit. nici o măță. Căcat. Aici ai găsit. Aici ai găsit. Nu, mai las. Și cum dracu găsești 12 măță, mă. Pentru că mai sunt 6 aici și 6 la chapter 2. Uite, ai găsit 5, mai trebuie să mai găsești o mâță. Gata, știu, cred că e în camera la părinți, în camera aia blocată. O să se deschide la un moment dat. Get bottle from fridge. Unde-i? Merg până la sine. Și cauți în locul meu, a? E prostule. Ți-ai nu ți-ai șoni? Zi. Gura, mă. Hai să te facem. Ia, gata. Pick up bait. Da, dracu, feed. Nu mai se deschide când o să fugă. Am zis spoiler deja că cat. Las că nu-i mare chestie. Așa e baia. Nu Mihnea. Get bottle from fridge. Unde ești?
trebuie să cauți în dulapuri. Iată. Unde ești? Păi stai, ia, lasă. Ia fătu-ți Dumnezeu, mătii. Fătu-ți gura, mătii. Ia, cherișa. Tâmpitul, dracu. Prostul lumii. Păi, tu așa te joci cu mine, mă? Păi când te-a zvârl odată. Eu și l-am azvârlit. Hopa! Da-te dracu, eu, hopa! Mă, nu te mai juca, mă, cu copilul. Eu și l-am azvârlit. Bă, vei să facem un videoclip de o oră? M-aș uita eu, dar nu știu de oameni. Te punem. Și cum facem 2 nopți. Facem pe părți. 2 nopți pe parte. Ah, ok. Moș, cred că aici o să fugă, nu? Cam așa. Îți zic eu. Bă, ești prost. Așa. Nu o să fugă copilul. Uite, catch-nappy, mă, prostule. Iute. Cum mai... Păi! Alai! Stai că trebuie să găsești măța aia. Gata, toy box unlocked. 3 iunie 24. Gata, trebuie să găsești celelalte 6 măți în celălalt chapter. Mai ia chilotul, prostule. Nepi chiloții cu căcățenia! De unde până... A, așa mă bebelușul, cred că... A, eu te face căcat. Ia. A. Uite, vezi copilul cu minte. Take baby to bed. Mai băgăm așa o dată să curățăm bine cu ca la cur. Bă! Mihnea, bagă numai așa în spălat. Ho, ce-o... Au făcut ochii din ăia. De gata, se enervează pe tine. Ha, și-a răzbunaia. Și răzbunarea e că îl spăl? Păi așa mă spăla mama mai răbănul, ia. Pe așa mă spăla mama, mă băga WC-ul. E dracu, e prost, ia. Iar a făcut ochii din ăia, nu? Fătu-ți Dumnezeu, mă, ce-ți făti. Păi tu așa te joci cu mine, mă? E prostul. Iau. Ești spărată, ești angry, ești mad, a? E cap pătrat. Păi prostule. Hai, te băgăm la părinți? Nu. La cât Nu, trebuie neapărat la el. trebuie să-l bag în cur? Ia. Vezi că trebuie să mai citești o poveste, prostule. Cu iepurele. Citești povestea? Odată l-a cunoscut pe fratul, l-am băgat într-un cazan cu apă fertă și l-am... Tu zgura, mă, ce de virus. Păi tu să-mi faci, mă? Nu-l pot arunca. Pudă corect plușii. Iepurele, mă, prostule, nu măța! What the fuck? Iepurele, mă, e logic! Că citești cartea despre iepure. The Little Bunny. Uite, vezi? Rabbit. Uite, acum a ales la copil. Hai, bă, acum l-am băgat într-un cazan cu apă fertă. Hop, hop, hop. Da, bă, da. Balon. Uite, a ieșit un balon. Facem balon, uite, pitele. Nu, că e cu heliu. Chill out. De ce am făcut zâmbet? Nu știu.
doctor. Las mă joc cu... Bă, a apărut iepurele. Unde mă? Era iepurele. Deci dracu, pata asta din lavabil pe jos. E plană, mă, de la iepure, prostule. Uite, vezi? Tu nu. Nu-s prost. Bă, e pui. Nu poți de... Fătu-un zbura, mă, băti. Tu și cauți aici? Ha? Și cauți ai. Uite un pic. The fuck? Nu l-am dus aici. Hai să ne uităm la un ecran portocaliu. Nu-i roșu? Nu, Ilona, e galben. Ok. Gata, bă băieți, ăsta a fost episodul de astăzi, o să ne vedem mai târziu cu altă ocazie. La revedere!